Bună, dragilor, bine ați revenit pe canalul meu. Eu sunt Ana Maria și astăzi continuăm jocul Hogwarts Legacy. Așa cum am spus în episodul trecut, ne vom îndrepta către Assignment 1 și Assignment 2 de la Profesor Garlic și Profesor Sharp. De asemenea, apoi aș vrea să-l facem și pe acesta al lui Madame Cocoaz, pentru că ne va mai da acces încă la o vrajă. Dacă vă interesează să vedeți cum am realizat task-urile și ce am mai făcut până acum, atunci în descriere o să aveți linkul cu videourile acestui joc și în colțul din dreapta sus o să pun link către strict videoul trecut. Acum, ca să nu mai lungim vorba, haideți să vedem unde trebuie să ajungem. Înțeleg că aici. Eu zic să venim cât mai aproape posibil și anume aici. Aș vrea să activăm și flăcărica asta și uite, putem să mai luăm acolo două quest-uri. Așa că hai să ne mișcăm. Practic am călătorit puțin, am explorat și Hogsmeade și Forbidden Forest și am mai fost și în orașul de mai sus, în Hogsfield. Acum ne întoarcem pe tărmurile castelului ca să mai facem niște misiuni la noi acasă, cum se zice. Începem prin a merge la Profesor Sharp. Facem și noi o poțiune. Have you finished your assignments? I finished the tasks, Professor. Well, well. I trust you are meticulous in your efforts. After all, shortcuts only ever lead to shortcomings. Yes, sir, of course. Good. Ordinarily, I'd say it's not my concern either way. Asta și după cum vorbește pare că ar fi Snape. I want to make sure you're well prepared. Talent and resolve are a potent combination. It would be a shame to let that go to waste. Thank you, Professor. Don't let it go to your head. Now, let's see how you fare with Diffindo. Diffindo. Ready? Focus. Diffindo can be dangerous if you're not paying attention. Nailed it. Very good. It seems you have a grasp on Diffindo. I would encourage you once again to practice here in the classroom. Care e Diffindo? Asta punem în dreapta pentru moment. And that of everyone else. Să mai îmi fac o poțiune de maxima, că văd că am la Leech Juice aici. It's a pleasure to have a student who actually heeds instruction. Se încarcă destul de greu Diffindo, din câte văd. Ia să punem noi aici ceva ce nu am cum să distrug sau să consum din greșeală. Haide, mai de dată. Bun. Ne mai luăm o poțiune. Pick up. Să mai facem una. Sau să mai fac un Wiggenweld. Să avem nevoie. Pick up. Și îl lăsăm pe ăsta la făcut aici. Știu că îmi durează mult, dar nu mai am chef să stau după el. Pe aici nu cred că mai aveam nimic de colectat. Bun, ne întoarcem la hartă. De fapt, la quests trebuie să ne întoarcem și să mă uit unde este Profesor Garlic. Și Profesor Onai. Cred că ăsta ar putea să o facem. Am văzut Divination Tower, avem de găsit niște flame-uri. Hai mă, să o iau. Și după aia plec. Promit că plec. Pam, pam, pam. S-a întâmplat, a dispărut? Ce? Așa, gata.
Bun. That was it. Half a bottle. It's a relief to finally have an answer as to why that. So clever. Peavy's game's the best one ever. Auzi? Coach. Nu, și plecat. Nici n-am apucat. Unde este această misiune? I hate to see a creature get put down like that. Ce ciudat, nu e nimeni pe aici. Sper că e sus. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Asta ce ne spune? Că e aici pe undeva un... You can't imagine how inconvenient gobstone. travel was before I invented flu powder. Ia uite-l. Oh, that's one of Zenobia's gobstones. I hardly see what all the fuss is about. Și aici? Revelio. Sau e cineva jos care mă așteaptă? De ce nu mă lasă să le iau? Mă întreb cei care aveau rod de înălțime cum urcau aici. Așa, și pentru că trebuie să fie zi, da, trebuie să mergem pe hartă și să facem zi. Nu cred că m-ai păcălit să fac zi când aveam aici un demiguise de ăsta. Așa. Bine că n-a mers. Nu știu ce am făcut, dar bine că n-a mers ca să iau demiguise-ul. Mai încercăm o dată. Hai să facem zi, după cum am spus. Wait. Ia uite, jucăm cărți. Macao. Și citim și în frunzele de ceai. Da, niciodată nu ne arată pe noi la lecțiile astea. Vreau să văd eu ce am citit în cana de ceai. Vă încurc cumva? Vă supărați? Adelaide Oaks, isn't it? I received your owl. Yes, I'm Adelaide Oaks. Oh dear. You see, my uncle Roland is a metal trader who's quite well known in the goblin community. He normally sends me owls every week when he's on his business travels. In his last owl, he alluded to dealings with those radical goblins, Ranrock's loyalists. It's been ages since that owl and I'm worried. What with the troll attack on Hogsmeade and the rumours that goblins may have been involved, well, I'm fearing the worst. Should I be worried about my uncle, or am I overthinking this? I think you should be worried. I think you're right to be concerned, Adelaide. Your uncle may be in trouble. You're much more understanding than Professor Weasley. She heard I was going to look for him and forbade me from leaving the grounds. She's convinced he can handle himself, but I can't concentrate on anything until I know he's all right. Could you try to find out for me? From what I hear, you're almost as adventurous as Uncle Roland.
Bineînțeles. Has your uncle traded with many goblins? Yes, for ages. Even speaks gobbledygook. But he Gobbledygook. recently mentioned Gobbledygook? Gobbledygook. Ranrock's lot, insisting the galleons were worth the risk. He does it for me. Between robes and supplies, attending Hogwarts costs a fair sickle. And besides that, Uncle Roland has expensive taste. He's sacrificed so much for me over the years. I promised him that as soon as I finish Hogwarts, I shall be the one taking care of him. Și... I take it you and your uncle are close. We are. My mother died when I was born, and I lost my father when I was 5. Uncle Roland's looked after me for as long as I can remember. He knows I get anxious when he travels, and that's why he sends me all the owls, to let me know that he's all right. Ok. I'll try Vedem and dacă look into it găsesc for you, ceva. Adelaide. Thank you. He's very thorough in his record keeping, notes all his trades in a journal, makes maps. In fact, in his last owl, he drew me a map of his next stop. He planned to set up camp north of here. I do hope you're able to find out where he is. Thank you again for any help you can provide. Bine, dar eu vreau să primesc aici vrăjică, nu? N-am mai zis că mă învață ceva? I hope those assignments. I've completed all of my tasks, Professor Onai. Very well done. Although I must admit, I did have something of a premonition that you would follow through. Now, as you have no doubt sharpened your perception by completing my assignment, I am curious, based upon the knowledge that one's present and even one's past may reveal traces of what is to come. What do you see in your own future? I can't get rid of this feeling of a coming danger. I see. Know that such omens are not damning if they can at least prepare us. And you are preparing yourself even now. But this talk of tomorrow should not Cred că indiferent ce divert us răspuns from dădeam, your îmi dea present același răspuns success. general. I shall inform our good deputy headmistress of your exemplary performance. And if that performance is any omen of what your future may hold, then I, for one, see great things. Dar nu învățăm și noi o vrajă? I hope Adelaide's Uncle Roland is all Așa. right. She seems very worried. Adelaide mentioned her uncle's camp may be near Brockborough, past the river. Descendo. You have it! Now, why not practice the new spell on the training dummy? Where is the training dummy? Training dummy. Excellent. I think you have it. Cu asta putem să facem flip dog bonk on his back. Whose objects downwards, slams enemies into the ground. At some point, you must stop preparing and put your newly honed skills to the test. Outside. Ok, Outside am of the înțeles. classroom. Mă dai afară. Pa! Dă-te jos, dă-te jos, dă-te jos. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Aici undeva. Ia uite-l. Și cred că trebuie să mai găsesc unul. Dar nu înțeleg aici. Am un secondary quest, dar nu pot să-l iau. What are you up to now? La fel și aici mi-l arată, dar nu pot să-l iau. La fel acolo, dar nu era nimic. Cred că trebuie să mai așteptăm. Și mai avem un quest la Professor Garlic. Herbology class during the day. Hai să mergem la Herbology class. Ne trebuie puțin harta. Să vedem unde ne duce. Avem un flacăr fix aici. Pam, param, papam. Mergem la Herbology.
la profesoara noastră preferată. Da, nu trebuia să cobor. Nu mai băgăm o fisă. Ce drăguțe. Wonderful to see you again. Am mai furat niște Dittany Leaves. Asta ne ajută să ne cățărăm undeva, oare? Nu, nu știu. Hai să vorbim cu domnișoara. A promis că ne învață ceva. Pleased to hear it. Professor Weasley will be too. I'll be sure to let her know how well you're coming along. Thank you, Professor. Professor Hecat tells me she taught you Levioso, so you should be ready for a more advanced levitation charm. Wingardium Leviosa requires a bit of concentration and a nice, graceful wand movement. Let's see you try your hand at it. When executed correctly, you should be able to pick up boulders as though they were sprigs of sneezewort. Bun. It's Leviosa, not Leviosar. Or Professor somehow. Garlic, a moment of your time? The plants are resting, Can so levitate now's and as move good the a time as any. object. Ok, deci dăm sus, jos, stânga, dreapta, după cum avem nevoie. I was wondering, what made you want to teach herbology? How lovely of you to ask. I've always had an affinity for greenery, so this situation is a bit of a dream come true. After graduation, I was thrilled to be asked to step in for my old herbology professor. He'd had a slight accident, you see. Oh dear. A shame for him, but it worked out well for you. Well, he never cared, really cared for the plants, and they could sense it. Oh, you'd be surprised how perceptive a plant can be. At any rate, the trouble began one day when he cut into a wigan tree. Unfortunately for him, its leaves were hiding a bowtruckle. You may recall the marvelous creatures that resemble a twig. The little beast gouged the professor's eyes quite fiercely, but terrifying, I'd imagine. Likely for the professor, too. And that's when you took over as the herbology professor? Well, not quite. After 3 weeks at St. Mungo's, my predecessor regained a tiny bit of his eyesight. He insisted on returning to the greenhouse. Within a week, he claims by accident, kicked a Chinese chomping cabbage, so it was back to St. Mungo's for him. What a string of bad luck. Well, I felt awful for him, but I dare say I felt a bit more sympathy for the cabbage. Upon his discharge from the hospital, his indifference to plants had turned to utter disdain. He lost what little patience he had left with a particularly temperamental venomous tentacula and, well, his resulting leave of absence continues to this day. I'm glad everything worked out as it did, and that you're the herbology professor now. Very kind of you to say. I do love these gardens and helping my students grow. Lovely speaking with you. Have a wonderful day. Oh, and remember, be kind to your wigan trees. Bine, hai să vedem Leviosar. Wingardium Leviosar. Where is it? Levioso! Deci ăsta e Levioso, pe care l-aveam și înainte. Da. Și unde e Wingardium Levioso? Arresto momentum. Glacius Levioso, da. Flipendo. Descendo, bla bla bla. Defindă. Ăsta. Wingardium Leviosa. Wingardium Leviosa. Wingardium Leviosa.
A potion. Deci vedeți că sub cutiuțele astea găsiți poțiuni și alte chestii pe care le puteți fura. Să mă duc și în sala anterioară, că aveam și acolo o cutie asta pe care am mișcat-o eu puțin. Dar aici nu e nimic sub ea. Bun. La fix. Și acum că avem această vrajă, mai aveam una de descoperit. Glacius, parcă, la Madame Kogawa. Aici. Mergem la Madame Kogawa. Pop balloons over Hogsmeade Station și pop balloons around the Quidditch Pitch. Speak with Imelda, the Quidditch Pitch. Putem să le facem pe amândouă. Hai să vorbim întâi cu Imelda, că tot e acolo, și apoi spargem și baloanele. Ăsta nu e bun. Și la One Handle am vrut să văd că primisem unde ăsta nou. Interesant. Hai să-l păstrăm. Bun. Mergem pe hartă. Unde este Quidditch Pitch? L-am văzut, dar ce e ăsta? Secret Rooms. Ce este acest Secret Rooms? The Map Chamber și Room of Requirement. Ok, aici trebuie să mergem. Cea mai apropiată flăcărică pe care o avem. Aici. Asta ce e? Hidden Herbology Corridor. Ok. Avem două vrăji noi. Și acum o să o descoperim în curând pe a treia. Așa că ne îmbunătățim arsenalul. Sper după aia să ne ajute să facem și acele Merlin Trials sau ce mai aveam. Și mi-am adus aminte, aș vrea acum, după ce discutăm cu Imelda, care cred că trebuie să intru înăuntru. După ce discutăm cu Imelda, o să vreau să ne uităm puțin pe skill point-uri. Să vedem ce putem să ne mai luăm, să ne mai ajute. Cred că mai am câteva de consumat. Hey you, Ravenclaw. Imelda Reyes? Albie Week sent me. Did he now? Still tinkering with his broom upgrade, no doubt. I tried to help him once. He nitpicked my flying technique, and that was the end of that. The nerve. Why is he roping you into his broom testing silliness? You've barely started flying from what I know. Caught wind of you showing off Pentru and că flying sunt foarte past the bună. I don't know what people have said, but I certainly wasn't showing off. Tell that to the rest of the school. But it doesn't matter. Everyone knows that class is only for beginners, troublemakers, and bumbling baboons. But for some reason, now people think you're competition. Ugh, I can't be having that. Perhaps I am competition. You're not even Slytherin. Could be a useless squib for all I know. Enough of this. Cum Only îți one way to permiți? find out who's the better flyer. I hold one of the fastest times on this course. Let's see if you can beat it. Ok. Slytherin versus Ravenclaw. Avem un challenge. Sunt curioasă dacă îl facem din Actually, why prima. not? I can beat your record. I'm so looking forward to seeing Place you in the lose. Quidditch Pitch Broom Trial. Did it! Could have done better. Cum adică one missed ring? Never mind. This is rather fun.
I've got this. Oh, 2 și 19, nu pot să cred. Da, am mers foarte, foarte prost. Vreau să mai facem o dată, dar nu am înțeles primul, deci mi-a zis că a fost mist. That's not... You must have cheated, you... Fine. You won. Ha, ha, ha. Și am mers Don't think this prost. is over. You can't determine skill from one single trial. Surely my win means something. You're not terrible, but you're still going to have to prove yourself if you want to earn my respect. Oh, vai, de parcă mă doare undeva de respectul tău. Perhaps you have what it takes after all. We shall see. But don't get your hopes up. The next course near Irondale offers a much tougher challenge. You can try to prepare by racing this course again. Just check in at the podium, where the leaderboard is. You can check your time and start the race. We'll see next time if your win here was more than just a fluke. Whilst on an errand for Albie Weeks. Return to the podium to challenge other racers and advance your way through the leaderboard. Ia să vedem leaderboard-ul. 55, 132, mamă. Mr. Weeks will be glad to hear how I fared. Return to Albie Weeks. Nu ne ducem acum la Albie Weeks, pentru că vreau să spargem niște baloane. Stai. Oare trebuie să ne punem misiunea? Să ne punem... da, aici cine arată? Speed Burst cu LT. Am uitat de Speed Burst. Hold Flight Speed. Cred că o să mai încercăm o dată. Toggle Flight Speed și Descend. Da, am uitat de Flight Speed și de alea. Bun. Am zis că vreau să spargem baloane. Aveam un quest aici cu Madame Kogawa. Așa. S-a pus. Perfect. Deci trebuie să mai spargem 4 baloane. Două. Cum l-am ratat? Nu, eu și mătura nu ne înțelegem. Patru. Unde mai avem un balon? 5. Bun, și acum over Hogsmeade Station. Pare departe, dar cu ocazia asta poate mergem și la prietenul Imeldei. How would you like to learn the knockback jinx flipendo? Once you've completed the necessary tasks, come and find me in the greenhouse. Învățăm și flipendo, să vedem ce trebuie la flipendo. Călătorim cu mătura, tra-la-la-la-la. Uite, aici jos mai avem un Merlin Trial. E pe hartă, e bine. Nu mergem acum la el, dar dacă l-avem pe hartă e suficient. Și uite, baloanele. 1. 2. 3. 4. 'Unde mai avem un balon? Unde mai avem un balon?
Încă un Merlin Trial acolo. Mamă, dar câte Merlin Trial-uri sunt? Sunt super multe. Aha, uite balonul. Brilliant. Yay! Da, return to Madame Cocoa. După deci mi-a luat nu știu cât să vin până aici. Și acum trebuie să mă întorc de unde am venit, adică... Cum adică landing is unavailable? Așa. Revelio. Bun. Pot să intru și înăuntru? Unde este domnul cu măturile? Să mă întorc la el dacă tot sunt în zonă. Asta cred că nu? Da, să mă duc eu la quest. Flight return to I'll be weeks. Mai bine așa. Ca să mi-l pună pe hartă mai bine. Da, am ales bine. Mergem aici, în Hogsmeade. Hogsmeade, here I come. Și apoi mergem să învățăm și Glacius. Oh, you're back! With something to report, I hope? Mr. Weeks, I was able to set a record on my broom. Incredible! Miss Ray's must have been shocked. Tell me, how was the broom? A little turbulent and is wanting for a bit of speed, but it fared well enough. I will say that it tended to drift a bit to the left on certain turns. Heard a slight swoosh when I dipped. Oh, thank you. That's precisely what I needed to know. Drifted, eh? Ia o să facem drifturi și cu... Even the și cu naysayers mătura. will be forced to admit that my works had potential all along. Dar aș vrea să-mi dea și mie un upgrade. No, you'd be surprised. People get set in their ways, worry that fiddling with what's working fine will somehow ruin it. Those people don't appreciate the sense of freedom that comes with quality broom flight, nor do they appreciate all that's involved in the creative process. I have a friend in Rome runs a shop like mine, says it's worse there. Of course, they do nap in the afternoons from what I hear. And where would we be without enhancements? I mean, if Elliot Smethwick had let the naysayers get to him, we would never have had the cushioning charm. I don't listen to him. Can't wait to hear more. I'm excited to hear more. I have a very good feeling about this upgrade. I guarantee you'll be pleased. Expect to hear from me soon. Bun, dar de cumpărat avem ce să How to cumpărăm. address the issue of altitude as it relates to speed. Nu știu dacă avem ce să cumpărăm. Thanks for stopping by. Hope to see you again. Bun. Și acum trebuie să mă întorc la Glacius, la profesor Kogawa's assignment. Și să vedem unde ne-a pus-o pe hartă. La Hogwarts, bănuiesc, undeva tot pe lângă Quidditch. Nu, aici. A? Perfect. Și pentru asta putem să ne teleportăm aici. Și mai era și un quest secundar de luat acolo. Și după ce facem pe Kogawa, poate avem timp să facem și pe cel de la Garlic. Asta ce vrea. Fătuca asta. Hello, Samantha. Are you here for Summoner's Court? I am. I'm actually rather good at it. Used to play all the time with my brother until... never mind. Shall we begin? Yes, I'm ready to play. Then Haide, let's get totuși. summoning. Se teleportează, oare? Nu, le trage către centru. Ok, am înțeles. Nu pare atât de grav.
Așa că dacă aș trage undeva în partea asta... Nu pe asta, pe asta. Prea mult? Stai acolo. Stai, stai, stai! Bun. Bineînțeles, ce te așteptai? Bun. Hai să luăm și noi și pe partea asta. S-ar putea să iau un ping pe ei pe 50. Hai că e bine. Bun, trebuie doar să o pun pe... Nici nu contează, practic am câștigat. Doar să nu mi le dau jos pe ale mele. Nu știu. Settles it, then. Pa! After your poor show against Natty in class, I thought I could beat you. Appears I overestimated myself. Poor show against Natty. Don't say that, Samantha. You're a fine player. Well, that's very kind of you. Let's just say if I'm good, then you're better. I happen to know who you're up against next, and she's no shy opponent. Best of luck. Și mai eram și în aceeași casă. Oh, well. Unde este doamna Kogawa? Că la doamna Kogawa am venit. Unde este domnișoara? Asta care stă pe jos pe aici? Nu cred. Asta e prietenul meu. Da. Unde ești, doamna Kogawa? Că nu te văd. Quests. Ești undeva sus. Bine. How did you get on with those tasks? Madam Kogawa, I completed the list of tasks you assigned. Wonderful. I trust you became more familiar with your broom through the process? Da, să yes, zicem. Professor. That's good to hear. Keep it up, and perhaps one day you'll have a spot on the Quidditch team. Când s-o juca, exact, când s-o juca Quidditch. With those tasks out of the way, let us get started. Glacius. Pay attention to your wand work. Ca un munte arăta forma. Nice. New spell unlocked. I'd recommend Hey, level 2 practice your unlock. new spell here in my office before taking it out into the world. Hai să ne punem vrăjuca. Unde este? Unde este? Unde este Glacius? Sus. Glacius, there you go. Catching on quickly. Haha. Bun. Am mai învățat o vrajă. Și cred că avem timp să mai învățăm încă ceva. Am văzut aici, aveam Profesor Garlic Assignment, să mai învățăm și Flipendo și asta o să fie un video în care doar am făcut, sau în care doar am făcut vrăji. Stai, ca să facem Flipendo trebuie să facem alte chestii, cum ar fi Grow and Harvest Flaxweed, Acquire all 3 combat plants and use them simultaneously. Prea multe cerințe. Cred că vom lăsa asta pentru un video următor. Dacă v-a plăcut episodul de astăzi, atunci vă invit să vă abonați la canal și să dați click pe clopoțel pentru a primi notificări când voi încărca și videoul următor. În videoul următor, după cum se vede, voi merge să facem acest quest pentru Herbology, da? Adică să folosim acele plântuțe și vom mai continua cu questurile secundare pentru ca apoi să ne concentrăm pe storyline.
Haide repede înainte să închid, să mergem puțin la talente și să vedem ce putem să ne mai asignăm. Știu că aveam aici o chestie interesantă, asta, da, cu spell set, un spell set nou. Deja avem foarte multe vrăji și cred că trebuie să le ținem împărțite pe categorii. Ce mai avem aici? Dodge allows you to vanish and reappear nearby. Pare bun și ăsta. Și deja am descoperit al doilea nivel. Bun. Basic cast improved on airborne enemies. Blocking a spell with send 2 projectiles back at enemies. Increase the range of rebellion. Și ăsta ar fi bun. Câte mai avem? 5 talent points. Hai să luăm range of rebellion și basic cast improved. Unblockable attack with dodge. Enemies stuck with superfly. Weaken Weld heals you greater effect și new spell set is added. Momentan am luat un spell set. Hai să vedem la spells. Descendo Slam creates a damaging shockwave around your target. Streaming Froze Magnitude. Confringo Impact Stick Enemy. Ăsta l-aș lua cu Confringo. Cred că ne ajută. Defindo. Ia să vedem ce mai avem și pe la Dark Arts. Nu. Stealth. Asta l-aș vrea pentru că nu îmi place foarte mult să trească să mă ascund și am descoperit la Room of Requirement. Mission Vulnerable. Nici nu știu dacă să-mi iau de acolo sau să mai iau de aici chestiuțe. Asta mi l-aș lua, eu fac destul de mult dodge, așa că s-ar putea să mă ajute. No, bun. Am pus și talentele. Dragilor, vă aștept să ne vedem într-un episod viitor. Eu sunt Ana Maria. Până data viitoare v-am pupat. Să aveți o zi faină!